Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi v-am pregătit cu totul ceva special, foarte special aș putea spune, mai exact. Am făcut încă un experiment cu oțet. Da, Cristian, ia! Cel mai tare experiment pe care l-am făcut până acum și l-am experimentat. Mai nou, am luat un ou, obișnuit, un ou de găină și am de gând să îl adaug într-un recipient cu oțet. Stați cu noi până la finalul episodului ca să puteți vedea ce efect a avut oțetul asupra oului. Scopul experimentului este acela că oțetul trebuie să descompună calciul de pe ou, să ia toată coaja. E extraordinar ce poate face, așa că urmăriți acest episod până la final, stați cu mine până la finalul clipului, e extraordinar. Nu uitați de un like, share și subscribe dacă vă place acest episod. După cum observați, aici este sticla de oțet. Oțet din vin, tradiții din 1875. Aici am clasica mea și celebra cană pe care eu am transformat-o în cana mea de experimente. Cu capac, e super șmecheră. Și aici am ou. E un ou normal de găină, din comerț, se poate vedea că are ștampila asta pe el. Așa, am să pun oul aici. Nu știu cum să fac să se vadă mai bine. Așa, probabil este în cană. Și acum am să iau oțetul și am să-l pun peste. Trebuie să fie acoperit. E perfect. Dragă oule, dragă, ne vedem peste 7 zile. Uitați deja cum începe acidul să prelucreze materia. Din oțet deja începe să îl dizolve. Se observă foarte clar aici cum a început să reacționeze cu corpul străin pe care l-am adăugat, adică oul. Da, se pot vedea acele perle pe el. Da, ce se va întâmpla? La finalul experimentului, coaja oului va dispărea, dar oul nu se va sparge, miezul, care e înăuntru. Și o să putem să-l admirăm în toată splendoarea lui, fără coajă. Deci, produsul întreg. Practic, ce face oțetul? Mănâncă calciu de pe oase, pentru că ăsta este un strat de calciu foarte puternic, care se află pe coaja oului. Iar prea mult oțet, nu știu, adăugat în multe mâncăruri și așa mai departe, pentru corpul uman poate fi dăunător atât pentru inimă cât și pentru oase, pentru sistemul osos. Așa că așteptăm finalul să vedem cum va reacționa și dacă va reuși oțetul să descompună calciul de pe ou. Am făcut un experiment cu metalul și acolo s-a descurcat foarte bine. Deci a distrus complet rugina de pe acel obiect pe care eu l-am adăugat în recipientul cu oțet. Hai să vedem ce se întâmplă și cu ou. Rămâneți până la finalul episodului. Să vedem rezultatul. Uai, abia aștept.
După cum puteți observa, coaja de pe ou a dispărut complet, uitați. Așa arată ou fără coajă. Toată coaja e aici, sus deasupra. Asta e coaja oului, vedeți aceste măruntaie mici care zboară de colo coace. Am sagit paharul, uitați, asta toată e coaja. Așa este forma lui fără coajă, e doar albuș și gălbenuș. Doar albuș și gălbenuș fără coajă. Uitați cât de clar se vede, uitați molecule foarte mici, microscopice chiar. Și uitați acele bule de oțet care îl înconjoară pretutindeni, deci încă face efect, încă fermentează. Și cu cât îl lași mai mult se va dizolva complet. Deci orice obiect îl adăugați în oțet și îl țineți mult, se va dizolva, va dispărea complet. Deci va fi total dizolvat, topit. E incredibil ce poate să facă și fac pariu că mulți dintre voi nu știați chestia asta. Deci putem să vedem ou în starea lui naturală, atenție, nu e fiert. Deci e viu. În starea lui naturală, fără coajă. Incredibil, uitați, am dat capacul jos, asta e coaja și ăsta e ou. Am să încerc să golesc acum oțetul din recipient cu coajă și să fac cumva să se vadă doar ou curat, să îndepărtez această coajă de jur împrejur. Haideți să vedem imediat. Gata, am revenit, am golit și partea și mai mișto este că s-a făcut ca o minge. Uitați cum arată. Stai să încerc să scot o fire. Complet fără coajă. E grozav, nu? Uimitor. Wow, și cum se simte. Pot să-l iau în mână, uite, nu se sparge. Deci, datorită oțetului, putem vedea miezul oului, nucleul lui, fără coajă, deci în forma lui naturală. Nu e fiert, nu e prăjit, nu nimic. Deci în forma lui naturală. Incredibil. Cam asta a fost experimentul, ați putut observa cum oțetul și-a făcut încă o dată treaba și nu m-a dezamăgit în acest experiment. Mai exact ați văzut și voi cu ochii voștri cum a îndepărtat toată coaja de pe ou. Cum nu, Cristian, că așa a fost. Cristian e cu mine, se joacă, e foarte energic. Vrei să saluți? Hei, fă-le cu mâna, fă ceau. Spune ceau. Iar dacă vă place de noi, nu uitați de like, share și subscribe. Abonați-vă și apăsați pe clopoțel ca să fiți notificați de fiecare dată când postez. Și hai să ajungem la 100 de capa. Bye, bye, bye!